Salutare acvariști și acvariste! În acest episod mai facem un pas în construirea filtrului și anume o să pregătim materia primă pentru suportul de filtru. Aici avem niște ștraifuri de sticlă și aici niște elemente de suport, o să vedeți imediat despre ce este vorba. Aici avem șmirghel de 120, adică asta ar fi granulația, scrie și aici. Avem niște mănuși de protecție și o pereche de clești. Sticlele au fost tăiate la un atelier din localitate. Recomand să căutați așa ceva și în localitatea voastră. Pe de o parte ajutați o afacere locală, pe de altă parte aveți și prețuri mai bune. Înainte să pun mâna pe sticle, o să iau perechea asta de mănuși. Mănușile au fost cumpărate special pentru a șlefui sticlă. Ca și mărime se pare că sunt mai mici decât îmi trebuie. Asta e gama super ieftină la 4 lei și ceva. Și este suficient, sper eu, este suficient pentru acțiune de azi. Și vedem deja că are aici o gaură, ceea ce nu este bine deloc, dar o să improvizăm ceva. Binecuvântatul scotch, să vedem cât ține. Dacă rezistă la 20 de minute este super ok. Acum să pregătim suprafața de șlefuit. Bun, acum am fixat șmirghelul. Nu este perfect, dar este suficient de bun. Ce avem de făcut este să udăm suprafața. Șmirghelul va fi udat ca să nu facem praf, pentru că praful de sticlă este foarte nociv, mai ales pentru plămâni. Așa, și acum să ne apucăm de treabă. La ce trebuie să fim atenți? În primul rând trebuie să șlefuim partea asta, pentru că aici tai foarte ușor. Iar pe de altă parte trebuie să fim atenți și la colțurile de aici. Și odată ce am terminat partea asta, trebuie să le spălăm și suntem gata. După cum vedeți, s-a format o dâră din asta gri. Dâra este compusă parțial din granulele de pe șmirghe și parțial din cristalele de pe sticlă. Un fenomen interesant pe care l-am descoperit la fostul loc de muncă este că odată ce se adună pasta asta, ne va fi mult mai ușor să șlefuim sticla, pentru că avem mai multe granule care se freacă de sticla respectivă. Și rezultatul va fi o suprafață mai fină. Asta ar fi pentru ștraifuri și acum să urmeze elementele de suport. Azi montăm sticlele acestea la capetele acvariului, aici și aici. Bineînțeles că și etapa asta are nevoie de o parte pregătitoare. Trebuie să curăț sticla, care nu arată deloc bine. După cum vedeți, are tot felul de depuneri calcaloase, probabil și niște creșteri astea fungice și ceva praf. Bineînțeles că are și urme lăsate de mână. Toate astea trebuie curățate perfect pentru ca lipirea să se facă în condiții optime și să dureze. Așa că o paranteză, acvariul s-a umplut din nou cu melci. Se pare că ăștia au supraviețuit marea resetare. Plăcuțele de susținere vor fi montate aici și aici, la aproximativ
8,6 cm de aceste margini. La fel și la capătul celălalt. Marcarea se va face în exterior. Motivul este că nu vreau ca substanța din marker să interacționeze cu siliconul. Pe de altă parte, o să-mi fie mai ușor să văd cum poziționez plăcuțele respective. Pentru degresare voi folosi o substanță necunoscută mie, habar n-am ce marcă este, ci că se folosește la degresarea automobilelor înainte de vopsire, iar în ce privește toxicitatea nu-mi fac griji pentru că am doar meci comunitar și unul asasin, dar asasinul este scos din acvariu. Din câte mi s-a spus, trebuie să lucrez repede pentru că se evaporă ușor. Sticla a fost spălată un pic cu buretele și urmează să aplic soluția minune. Dacă aș fi pus markerul pe partea asta, în mod cert aș fi șters acele linii. Urmează să degresez plăcuțele de suport. Folosesc mănuși ca să nu las amprente. Dacă nu folosesc mănuși, atunci toată treaba asta e în zadar. Urmează să folosesc siliconul. Trebuie să pun și sticla prima dată, ca să am o referință corectă. Așa arată în varianta finală. Trebuie să aștept până se usucă siliconul, asta poate dura o zi sau două, după care pot să îndepărtez siliconul de aici. Și cam asta ar trebui să fie. Sper să nu fie nevoie să lipesc și de aceste elemente. Ideea folosirii ștraifurilor de sticlă a fost inspirată dintr-o conversație purtată cu Răzvan de la Casa cu Acvarii. A trecut o zi de când am lipit plăcile de susținere. Dacă vă uitați bine și dacă se vede pe ecran, acestea sunt fix în contact cu acest ștraif, însă ce vreau eu să fac este să creez o pernuță de silicon pe aceste plăci. Și atunci când sticla o să fie sub presiune, pentru că filtrul va cântări în jur de 5 kg, poate un pic mai mult. Deci când sticla va fi sub presiune, nu există riscul să crape din cauza că e în contact cu o suprafață dură. Atât ar fi pentru astăzi și continuăm peste o zi, două, după ce știu sigur că s-a uscat siliconul. Vedem că aici avem un strat din ăsta semi-moale. E ca un fel de cauciuc, super ok. Așa că putem să ne apucăm de curățat siliconul de aici, ca să nu arate atât de urât. Din păcate n-am reușit să curăț perfect, se mai văd niște urme. Ca să șterg urmele markerului, voi folosi un pic de spirit. Voi chema în ajutor pe colega noastră de la secția 108. Tot ce am de făcut este să șterg aceste dungi. Măcar asta se șterge foarte ușor. Nu lasă urme deloc. Partea faină este că acum plăcile astea nu mai alunecă datorită siliconului.
și nici nu a fost nevoie să le lipesc. Să vedem cum o să arate acum filtrul. Stă fix, ceea ce este destul de bine. Și asta ar fi pentru astăzi. În episodul următor sau într-un din episoadele următoare, pentru că mai am ceva în minte să văd dacă o să fac aia sau nu. Deci în viitor o să mai lucrez un pic la filtru, să fac compartimentarea și după aceea popularea cu biomedia și toate cele necesare. Plus trebuie să mai mut filtrul original de aici, aici. Și după aceea o să întorc și jardinierea. Cam astea ar fi planurile, să vedem cum reușesc să le fac. Mulțumesc pentru atenție, ne vedem în episodul următor.